cu experiență, profesori care vin oricând cu drag să ne ajute, dar să aibă și cu ce, să aibă și la ce. Nu mai putem lucra așa. Îi dau dreptate lui Valeriu Ftimi când spunea că asbestul e interzis de foarte mulți ani. N-a mai fi bine. Ele așa le-au fost găsite, așa au rămas. Nu la, să spunem, la semnalul tras de Valeriu Ftimi. Nu prea. Proiectul era început deja. Noi, cu pași mărunți, am încercat să ducem stațiunea de cercetare Popouți la un alt nivel. Deci ce vedem acum aici asta cu asbest? În 2 ani de zile nu vor mai fi. Nu mai vedem. Așa. Nu, nu o să mai vedem așa ceva. Aici, aici o să fie o magazie foarte mare care o să aibă prevăzut și uscător. De aia vreau gazul promis de domnul Valeriu Ftimi. O să avem un uscător aici foarte mare. Magazia la fel, unde va reuși să înmagazineze toată producția pe care o are stațiunea de cercetare de pe 1200 de hectare. Eu, bun, ca să o valorific la un preț bun la momentul potrivit, dar scopul meu nu este doar ăsta. Noi am înființat laboratorul fitosanitar, vrem să lucrăm, avem atestatul de producător de semințe, vrem să mergem mai departe și să valorificăm semințe pentru fermierii noștri, atenție, adaptate la mediul și clima noastră și compatibile cu solul nostru. Dar dacă eu o produc în solul botoșanului, este imposibil să nu fie compatibilă cu a botoșanenilor fermieri care vor să acceseze aceste fonduri, aceste semințe. Asta trebuie să lucrăm, nu trebuie să lăsăm la mâna sau la mila lui Dumnezeu doar toate lucrurile. Trebuie să punem și noi, știți, mai spunea domnul Valeriu Ftimi că avem de toate în țara asta, avem de toate în Botoșani, mai trebuie un pic de minte. Eu spun altceva, avem și minte, mai trebuie voință și curaj de a pune lucrurile în normalitate.